Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom juca Rolly Vortex. Ok, hai să dăm și noi telefonul mai încet. Suntem afară. N-am făcut niciodată un video afară. Și da, am făcut vreo 3 videouri până acum. Încă am aflat că pot să fac. Și chiar îmi place chestia asta. Ok, am luat o minge nouă, dar nu o selectăm. Oricum mi-a selectat singur. Așa, așa. Nu, brodere! De ce? Ok, ce pot să zic eu, mă? Copii, nu vă uitați la așa ceva. Haide. Ok, mamă, ce mă pricep. Mama. Fac. Stai un pic ca să jucăm la missions. La arcade. Start. Opa. Bine, eu m-am jucat Rolly Vortex foarte mult. Dar, na. Am zis să și filmez că e destul de bun jocul. Voi vedeți că eu spawnez să ies de aici. Bun. Pe aici. Așa. Oh my god, ce m-am speriat. Deci m-am speriat rău. Finish it. Ok. Nouă. Misiunea nouă. Pac. Ăștia se mișcă. Pac. Ok. Finish la asta. Bă, deci mă pricep, mă. Mă pricep prea tare. Deci chiar mă pricep mult prea tare. Nu mă dau mare, dar sunt mult prea priceput. Ok. Hai să vedem. Misiunea 10. Ok. Hai. Treci pe aici. Hai. Da, am reușit. Ok, hai să facem misiunea 11. Nu te cred, nu. De ce? Ok, o să punem puțin pauză. Ok, am revenit. Haideți să jucăm. Oh my god! What? Oh my god! Deci e impecabil. Bagă-te pe aici. Ok, băgăm așa. Pac. Pec. Pum. Pam. Pe. Capa. Gata, am băgat. Finished. Cumplit 12 misiuni. O sta să iau și o pilă asta cu zar. Unde e, bro? Ok. Da, ok. Și hai să ne cumpărăm și noi un Vortex. Eu mi-l cumpăr pe ăsta. Așa. Ce mișto, bro. Missions Balls. Îl iau pe ăsta.
Hai să intrăm la misiuni. Ce mișto e vortexul ăsta. What the fuck? Dacă te reclame are jocul ăsta. Hai să vedem de cât timp filmăm. De 5 minute. Bă, taci, bă! Ok. Bă, dar de ce mor în halul ăsta? Mor în ultimul hal. Da, nu cred că mai pot să mai trec de aici. Eu nu mai suport reclamele ăștia. Hai să jucăm alt joc. Jucăm... Jucăm și noi 3 sub 0. Vă rog frumos să nu dați like, că nu bani. Hai să vedem cât de tare e. Nu tare niciodată. Dăm pe harta asta. Ok. Liniște. Bă! Bă, s-a spurcat harta sau ce? A murit, brodere! Un mare psihopat. Da. Hai să jucăm. Stai un pic. Ha. Gata, acum am și eu pe ce să stau. Pe TikTok la Mega, Underline 24.
Ok, aici vom încheia videoclipul, eu vă spun pa. Sau hai, stai, mai să un minut, să vă arăt harta asta, Power Trip. Bun, nu facem asta. Jucăm încă un antren. Ok, am revenit, pusesem un pic pauză la videoclipul, dar acum ne-am întors.